Ce faceți, bă? V-a fost dor de noi? Ia ziceți aici. Suntem direct 3. V-a fost dor de noi, lăsați-mă în pace că n-am mai postat de o lună. Eu sunt cu Jeleu. Salut, verilor. Și cu Mario. Am mai postat de o grămadă de Eu de o lună n-am mai postat. Ne cerem scuze, doar că... Nu, știi tu regula mea. S-a mutat cauciucul. N-a râs fața. Așa. Am mai avut timp să postăm. Nici eu nu vreau să mă arăt. Și suntem aici cu Rareș 77, adică a.k.a. Rareș 99 pare de asta. Rareș beton. Rareș 78 de ani. Mario care n-are canal încă. Nici nu vreau. Nu o să aibă. Nu vreau. Să aibă. Noi am venit aici din Șincai, că aici m-am gândit chiar acum Că n-am mai făcut deloc. cu o minte de prost ce sunt eu. M-am gândit să fac acum un video și așa că o să revenim din, nu știu, revenim când, nu știu, când am eu chef ai. Așa, nu uitați de un like și un subscribe. Vă revenim după ce găsim ceva și noi interesant. Bă, am decis acum să mergem la grădiniță. La o grădiniță din orașul ăsta minunat. Așa. Bă, și nu știu, frate, că nu știu dacă pot să postez mai mult de 15 minute. Așa că voi acum, nu știu. Bun. Mergem. Bă, nu știu, revenim de la când... Bă, bine, hai, revenim. Gata, frate, am revenit. Revenit nu de la grădiniță, dar că am luat o mică pauză de Să-și mănânce ăsta ciocolata, că se topea. biscuiți, bă. Ciocolata. Îi se topea ciocolata și s-a oprit să-și o mănânce, să o mănânce. Ciocolata. Și acum așteptăm să termine. Trebuie să stăm aici puțin și... Pula. Ce faci? Pe. Pe bune? Ok. Hai, cameraman. Hai, revenim de la grădiniță. Nu, revenim când plecăm. Că am plecat. Așa, m-am plecat. Și acum ce ne uităm ca proștia? Uite să îi dăm. Bă, cuvântul... Hai pe aici. Nu mai înjura. Păi mergem la grădiniță. Da. Bă, iarăși mă enervează telefonul ăsta. Eu cu o mână nu fac nimica. Nimic. Cuvântul zilei de azi va fi grădiniță. Deci sper că ați auzit mai scoată. Cuvântul zilei este grădiniță. Și vreau să facem la videoul ăsta 10 like-uri, 10 subscribe-uri și măcar 5 comentarii cu cuvântul grădiniță, că mă ajută și pe mine foarte mult. Bă, vere, ce mă enerva. Mă ajută și pe mine foarte mult. Așa. Acum niciodată eu aveam o datorie. Am plătit-o. Bă, n-am mai postat de o lună. Azi voi posta 2 videoclipuri. Glumeam. Nu o să postez, nu. Ți-am zis să-ți țin borsetă. Doamne, coi. A căzut telefonul. Nu s-a spart nimic. Nu s-a spart nimic. Doamne. Noroc că a căzut pe spate. Da. Doamne. Da. Ai.
Bă, dar n-are și mai știi când a căzut telefonul lui Darius în apă. Și l-a scăpat. Da, bine, hai să nu vorbim, hai de ciudat. Abonați-vă la... La mine, lui dați report, dați report. Dați report, dați unfollow, subscribe, like. Imediat aici dați-mi un subscribe. Glumeam, frate, dați și lui. Pentru că amândoi ne chinuim foarte mult cu videourile astea. Ne dați la amândoi like și subscribe. Mai ales la mine, știu. Bine, nu, așa, de pe temul. Începând cu septembrie 9, nu vreau să postăm, pentru că o să Avem... școala și... Da, vede, dar pe unul în weekend postăm ce naiba. What the fuck. Dar trebuie să nu facem temele... Adică când începe toamna o să avem Shinkai-ul deschis. Adică o să ne explorăm Shinkai-ul. O să mergem în Techidghiol. Peste tot. Abia aștept vacanța. Spun de acum, cuvântul zilei de astăzi este Nu-mi copia cuvântul. grădiniță. Bă! Bă, la asta mă gândeam eu. Eu l-am zis primul. Bine, mă rog, hai, grădiniță și la el. Scrieți poliție, scrieți, dați tag la poliția română la el, vă rog. Dați tag pe TikTok la poliția română. Ba da, dați tag. Bă. Nu, niciun. What the fuck? E cu invers. E invers. Ok, deci dați tag la poliția română. Că... Nu-l ascultați. Bă, taci! Nu sunt căutat. Nu, dați report și unfollow-ului. Dați report și unfollow. Dați report, da. Să-și piardă canalul. Așa glumeam. Nu știu cum s-a spawnat poliția, dar cu spatele ai de capul meu. Mașina asta mă calcă. Bun. Bun, am revenit. Nu-l ascultați pe Jeleu 77. Ăsta Jeleu de pe Temu, la fel ca mine. Acum 7 ani m-am băgat în casă. M-am băgat în casă să mă pe terasă. La. Bă, nu știu ce să mai zic. Dar fomiștii aia din față nu vor să-mi dau o șaurma. Vreau să le cer la aia o țigară. Nimica. Glumeam, frate. Așa. De ce uitați pe aia acolo? Ia. Poare piciu. What the fuck? Bună ziua! Oi. Acum am înțeles ce vroia tata să spună. Îmi da și mie o sticlă. Noroc la bani, domnul. Doamne. A avut pe direcția. De ce? Păi și câți ani avea? Cred că avea 16, 17, când a făcut plisac. Nu cred că a făcut-o. E veche rău. Nu cred că a fufu. Dar știi că el zice așa, că el n-are Da, bine, nu mai înjurați. Gata. Gata, frate. Bonjour. Hai pe aici. Pe aici.
zic că nu. Eu zic să da. Ei, eu știu. Glumeam, nici eu nu știu. Hai, bere! Ce șmecher. Îl așteptăm și pe el. Îl așteptăm. Da, înapoi. Că n-am chef să urc acolo, de pe aici. Ca să te duc la du ăla, la porcădușe. Ce du corcodușe? Da, corcodușe. De ce te bagi în față? Băi, eu doar cu o mână merg, what the fuck, nu pot să fac bine. Da, s-a întâmplat o mini cuc. Pe unde se dă, frate? Mergem la ambele. Care, frate? La ambele ăla. Ce? Mergem decât la Corcoduș. Eu? Ce, bă? Așa, ne apropiem de orașul nostru. Ba nu. Ne apropiem de casa noastră. Ba nu, tace. Doamne, nu-i pe aici. Iar vere, nu știm, iar nu pot să conduc o mână. Bă, mai bine conduc fără mâini, adică what the fuck. Revenim de la Corcoduș. Uitați aici grădinița, care nu e abandonată, cum zice ăsta. Bă, la grădinița de lângă Cheers. Cheers? E grădinița acolo? Da, unde am fost cu toții. Bine, mergem acolo atunci. Așa, frate, revenim de la Corcodușele Galbene. Bă, am revenit. Bun, nu mai mergem la niciun Corcoduș. Nu am mai găsit Corcodușul. Așa că ăsta a fost videoclipul. Eu am fost Rareș. El a fost Robert, adică Jeleu. Și el a fost Mario, care și-a uitat casca. Așa. Bun. Nu uitați, nu lași un subscribe. Cuvântul zilei era grădiniță. Așa. Și ne vedem data viitoare la următorul videoclip când îl voi face. Pa, pa!